Deja... Dacă m-aș spune eu să fac. Brad, look at that one over there. Lady, do you want the video right over here? Oh, God. Brad Hart. The video. Ăsta cred că încep să... Ajung să fie. Nu vreau să trag de ea. Dați-mă jos. Și ăla. DVD l-a înregistrat de copii. Știi? Și nu te scrie acolo, DVD, 200 șocolate. Ah, păi luăm și noi un DVD. Le facem DVD. La spânzurătoare, se ridică așa. Să vă țineți bine. La Ana. Here's Anna Irina gonna be in the old dog now, Și eu mă încândam, mă zic. Cred că acum zice, chiar vreau să facem noi asta? You're about halfway there, go ahead and look around, enjoy the view, wait, everybody down below. Nici nu se uită. Nu-i cum să uităm unde o vor așa. Here we go, 3, 2, 1, fly. Nici n-am mai avut putere. Nici n-am mai avut putere să... You ladies can let go of each other, spread those arms out and fly. Nu mai au plac. Nu mai încearcă asta să mai țină.